Dragă Cezar, bărbații ca tine sunt motivul pentru care femeile urăsc bărbați. Astăzi vorbim despre scandalul momentului, dragi prieteni. M-am plictisit groaznic să-mi bap. Vorbim despre Cezar Ionașcu, guys! L-a postat pe story Ionașcu pe Fire și a întrebat lumea: dragi femei, vă atrage un astfel de bărbat? Și era poll de la cu da și nu, și 94% erau da. E cel mai mare ratio. Doamne, doamne, doamne. Ideea este că nu v-aș fi deranjat cu asta aiurea, așa, doar ca să mai, știi. A postat aseară un podcast where he is addressing the allegations. Trebuie să vă arăt thumbnail-ul. Deci e ăsta de aici. E la bustul gol cu un copil. Cu parma, auzi? O să facem video de YouTube, fii atent. Iei poza asta, care și așa e pixelată, vai morții ei. Și pui fața mea aici. Oh, let's go! God, I love this. God, I fucking love this, dude. Mă rog, ideea e că, da, a făcut un video în care he's addressing the allegations. Nu l-am văzut, sunt doar curios să-l vedem împreună, pentru că nu e așa, cu această ocazie avem prilejul de a vedea cam ce spune el acum la cald, repede, că e destul de repede s-a întâmplat. Băi, Cezare, înțelegi cumva, mintea ta pricepe că există o șansă să vină vremea în care bărbații aia pe care îi cer femeile acum, de fapt să nu existe, să rămână câte 1 la 100, care ăla, din punct de vedere genetic, să aibă voie să împreuneze cu el? Măi nene, bărbatul pe care îl cer femeile astea este un bărbat care pur și simplu respectă alți oameni. Atâta tot. Literalmente, asta e tot. Ce faci tu că te duci și zici lui Delia că nu e femeie, că nu vrea să facă copii? Delia, azi ești mai puțin femeie. Este o dovadă foarte clară de lipsă de respect crasă față de o altă ființă umană, drag prieten Cezar. Bă, dar nu știu, mi se pare incredibil, dude. Adică mi se pare incredibil până în punctul în care, like, neironic, acum gen sunt convins că literalmente trolează. Pentru că, dragi prieteni, a fost un pic, adică înțeleg, ăsta e internetul, a fost un pic suspect așa cum a sărit pe bandwagon-ul ăsta. Adică a văzut video, i-a venit ideea, a zis ok, gata, știi ce? O să încerc să pleznesc pe internet, să pop off. O să încerc să pop off pe internet zicând ceva foarte controversat. Este metoda Andrew Tate, literalmente, nu e nimic altceva acest om, sincer. Că numai și pământul, cei care într-adevăr aveau valoare, aveau harem. Dar între bine, nu vreau să ajung acolo, că aia e o extremă. Și unele religii au confirmat această extremă. Nu, hai, revenim cu cioare pe pământul nostru. Lor le dă poziție de genul ăsta și tot ceea ce manifest în public, aparte de ideea de familie, de tată, de copil, de nu știu ce, e bun bazat pe un aspect care se întâmplă recurent de mai bine de 6 luni în mesageria mea personală. Apropo de mesajul pe care l-am trimis oamenilor, familie, credință, copii. Mesajul pe care l-ai trimis tu n-a fost familie, credință, copii, drag prieten. Culmea, asta ți-ar plăcea ție să crezi, dar adevărul e că mesajul pe care l-ai trimis n-a fost familie, credință, copii. Sau, mă rog, cred că am putea spune că mesajul a fost familie, credință, copii, altfel nu ești bărbat sau femeie. Altfel, faci umbră pământului degeaba. Ăsta e mesajul tău. Că mesajul familie, credință, copii, în esență, sunt oameni pentru care ar putea funcționa. Sunt cine vrea să asculte, să asculte așa ceva. Nu, la urma urmei. Așa zic. Dacă îmi pui problema, familie, credință, copii, altfel ești ultimul om și du-te în mătii, când zici chestii de genul ăsta, e, atunci se schimbă un pic. Și sămânță, da. Și sămânță. Păi copiii sunt sămânță, practic. A venit înapoi un puseu mare de la femei în scris, care spun: nu mai găsim bărbați. 2. Despre ce bărbați vorbești tu? 3. Sunt într-un cuplu sau sunt căsătorită și bărbatul meu n-a făcut dragoste cu mine de un an de zile. Băi, nu un mesaj, deci sunt sute de mesaje. Dar Cezar, tu ești neandertalian, tu ești omul peșterii. Uite ce fel vorbești de femeie. Amin. Nu eu vorbesc de femeie. Uite ce fel vorbește femeia de bărbați. Toată concluzia mare, pentru că am vorbit în casă totuși de luarea mea de poziție, care a fost, nu știu, instinctivă. N-am trecut-o printr-un filtru să zic: domnule, eu trebuie să fac frumos, că eu nu fac frumos. O să te întreb cum a reacționat Oxana când a... Foarte urât, foarte urât. M-a întrebat: cum ți-ai permis să zici că o femeie e mai puțin femeie? Zic: așa mi-a venit, n-ai vorbit. Așa mi-a venit, așa și... Trece bis de momentul ăsta. A reacționat urât. Bine, frumos, ce am înțeles mesajul tău, dar tu n-ai vorbit frumos. Bă, noi fi vorbit frumos, dar din inimă îți vin câteodată mai frumoase sau mai puțin frumoase. Că eu m-am săturat de alea care vin doar frumos, pensate, cu afate ideile. Eu sunt sătul, mi-e greață. Bună ziua, dragi telespectatori. Vă anunțăm pe această cale că trebuie să purtați botniță. Băi, Cezar, măcar acum, lasă inimile, nu mai gata, lasă, a trecut. Mă rog, a trecut. N-a trecut, dar
Așa se zice, că a trecut pandemia. Poți, putem să... Gata, Cezar. Nu-ți mai zice nimeni să porți mască. Gata viața mea. Vezi, îți dă viața ta, lasă-le, dracu. Măcar, te rog eu frumos, măcar acum post-eveniment, să încetăm, dracu, să mai vorbim așa despre pandemie, vă rog. Ce legătură are modul în care spui ceva cu ceea ce spui efectiv, că poți spune o mizerie împachetată foarte frumos? Bineînțeles. Nu, dar e evident că, like, omul nu... Pe asta mă enervează foarte tare, man. Că, like, toți oamenii ăștia, like, ei, de fapt, nu au argumente. Când Cezar Ionașcu vine și zice, dacă nu faci copii, ești mai puțin femeie, el, de fapt, nu are niciun argument. E doar așa îi se pare lui. Sau dacă nu îți impregnezi sămânța în altcineva, ești mai puțin bărbat. Literalmente nu există niciun argument. Și dacă te uiți la argumentele lor, în general, la conservatori de ăștia, genul ăsta de, știi, conservatori, QAnon. Dacă te uiți la toate astea, niciodată, o să vedeți, niciodată nu există argumente. Pentru că astea sunt cutume, reguli nescrise ale societății care există de foarte multă vreme. Asta e singura putere pe care o au ei. Singura putere este că, domnule, așa a fost de întotdeauna. Dar la nivel de argumente nu o să găsiți niciodată. Cum zicea Michi Neamțu la emisiunea Referendum despre avort. Ce argumente avea Michi Neamțu? Fix p***a. Absolut nimic. Zero. Ce argumente are Neamțul în general? Da, literalmente. Asta încercam să zic, știi? Că toți oamenii ăștia au gura mare, îi dau, zic așa, sus și tare ce au de zis. Dar adevărul e că nu au literalmente nici măcar un argument. Dacă e să stai un pic de vorbă, știi? Real. Cum ai ales să rămâi? Să devii familist? De la femeie. De la o femeie. De la Oxana. Cum? Ce a fost acolo? Ce? Man, sunt altă rasă. Deci basarabencele, moldovencele sunt altă rasă de femeie. Eu iubesc România și româncele care m-au crescut în frunte cu mama. Doar că în timp s-a șters, nu știu cum, cu o radieră mare, ideea de mamă în România. Și eu, la rândul meu, am trecut prin aproape 20 de ani de relații cu femei care eu am avut eterna discuție. Nu sunt pregătită, eu sau ea. Nu acum e momentul. Hai să mai așteptăm un pic. Stai că nu e timpul. Trebuie să mă mai duc la serii, trebuie să câștigăm mai mulți bani, n-avem casă, nu cutare. Corect! Da, ai putea spune că trăim într-o lume în care e foarte greu să faci copii? Ai putea spune că nivelul de bază, de siguranță și stabilitate de care ai nevoie ca să poți să crești un copil a fost acaparat pur și simplu de piața liberă? Nu cumva asta e problema? De ce? Eu să nu înțeleg, mă, nene. Bă, ce-i în capul tău, mă, mâncați așa? Eu am mai avut discursul ăsta, știu. Dar cred că e important de reiterat. Tu faci un copil, da? Și îl faci și vezi după aia. Chiria rămâne chirie, da? Salariul la muncă se schimbă modic. Ai cheltuieli noi. Creșa, 30 de milioane pe lună. Mașina, că nu trebuie să ai o mașină mare în care să încapă, nu știu ce. Mașina, mă rog, acum azi mai multe variante. Dar trebuie să ai o mașină și niciodată nu e ieftină. Scaunul de mașină pentru copil. Mâncarea, scuteci, cărucior, haine pe care trebuie să le schimbi, nu e așa? 6 în 6 luni prima dată, după aia din 2 în 2 ani, deci hainele, da, nu rămân, așa, bun, etc., etc., manuale după aia când crești, deci tu, practic, când ai făcut un copil, ai intrat la cheltuială, pentru că, nu e așa, este foarte profitabil pentru piața liberă să facă bani pe spinarea ta. Și în contextul ăsta, tu ce te gândești, mă, nene? Te gândești că, a, trebuie să muncesc eu mai mult? Eu care și așa, pe lângă faptul că muncesc, trebuie să-mi cresc copilul? Eu trebuie să muncesc mai mult? Asta e concluzia normală de om întreg la cap? Nu este clar că concluzia normală de om întreg la cap e faptul că societatea asta în care trăim este absolut bolnavă și vai steaua ei și trebuie să o modificăm, să o adaptăm în așa fel încât să nu mai fie un efort așa de mare să crești un copil. Fie asta mă enervează. Toți oamenii ăștia vorbesc, a, populația, copii, ne trebuie copii și felul în care luptă pentru chestia asta nu este să meargă la stat să zică, bă, nene, fă creșe, fă grădinițe, fă aia, fă facilități, dă indemnizații la oameni să facă... Deci nu, niciodată nu e asta soluția. Niciodată nu e asta soluția. Soluția este, a, păi, femeile sunt de vină, ești proastă că nu vrei să lași pe ăla să bage sămânță în tine, etc., etc. Asta mi se pare absolut tragic și mi se pare disonant și absolut, cum să zic ca să nu mă dea în judecată. Înțelegeți ce vreau zic. Am țipat în gura mare, bă, până n-ai bani și n-ai o bază ca bărbat, nu fă copii. După care a venit Oxana mâncându-mi din farfurie, mi-a zis, prima noastră întâlnire, mânca din farfurie și tavarășii, noi doi o să facem 5 copii. Și bă, m-a pufnit râsul, dai seama, de unde să știe o femeie? Deci o femeie, Oxana, mama copilor mei, s-a uitat acum 7 ani la mine. În ochii mei s-a uitat, deci m-a văzuse de o oră. Și a zis, tu o să fii tatăl copiilor mei cei mulți. Ia-o pe asta, joacă-o pe asta. Ce înseamnă asta? Înseamnă cititor intern la o femeie care vede perspectiva anti... Măi, ce zice acolo, măi, omule, măi, ce dracu zice acolo? Joacă-o pe asta. Ți se pare ok? Ți se pare normal, Cezar? Tu ai vrut să faci copii? Sau
pur și simplu i-ai făcut că ți-a zis nevastă. Dragă Cezar, te-aș îndemna să mai ai grijă de sufletul tău. Păi da, fantastic cum gen omul ăsta o să ne vorbească despre masculinitate și putere și nu știu ce. Și după aia să ne povestească cum e cact de nevastă sa. Vede potențialul, că asta a făcut Oxana. M-a luat de la stadiu, nu faceți copii dacă sunteți săraci. Dacă mă întreb și astăzi am aceeași opinie. Dar ea mi-a schimbat-o în modul cel mai furibund și mi-a demonstrat că facerea de copii aduce bani în cuplu. Noi ne facem, cum ne-am făcut și eu 18. Măi, e rușinos, măi. E rușinos că a zis că gen în continuare părerea lui nu a fost schimbată. Ne-a lăsat să credem că, like, literalmente a făcut-o doar pentru nevastă sa. Măi, e rușinos, măi, Cezar, măi. Măi, Cezar, n-ai logică. Iartă-mă că zic. Nu e logic ce spui aici. Nu e coerent. Doamne, iartă-mă. Despre ce 20 de ani filme despre faptul că dacă vine copilul e prăpastie, e traumă financiară, emoțională. Nu e așa, e invers. Asta nu pricepe lumea, că dacă vine viață nouă într-o familie, except în cazurile medicale, clinice, femeia nu poate să facă copii, nu știu ce, bărbatul e lovit de sterilitate, în loc de 20 de milioane de spermatozoizi are 2 milioane. Astea sunt statisticile de la citit el. Financiar chiar e greu, vorbesc din proprie experiență, cu siguranță și întotdeauna o să, deși eu n-am copii și nici nu cred că o să am, de fapt nu, mănânc cat, că mă simt așa un pic. Da, am baby fever, literalmente am baby fever. Cu siguranță este foarte greu să crești un copil în ziua de azi, mai ales din punct de vedere financiar. Ce vrea să ne zic aici Cezar, eu înțeleg, este că gen cumva devine un incentiv, copilul devine un incentiv sau whatever, o încurajare, devine de fapt nici măcar o încurajare, pentru că de fapt tu ești obligat, în momentul în care faci copilul, devii obligat să scoți monetarul ăla pe care tu credeai că nu poți să-l scoți și că Sanchi asta scoate cel mai, ce e mai bun din tine. Dar asta iarăși este, cum să zic, un psyops, e o tâmpenie de asta neoliberală, individual, listă, care cumva, știi, presupune că dacă tu faci tot posibilul să-ți permiți să-i dai copilului eluia o creștere normală sau whatever, ok, să crești ok un copil, cumva presupune că dacă tu îți permiți și tragi de tine și muncești ca prostul, da, 16 ore, presupune că tu ești și fericit în contextul ăsta. Asta nu le mai zicem, știi? Te minte prin o misiune, sau cum îi zice? By a mission. Te minte că zice, a, păi, da, o să faci banii. Dar nu zice și că o să fii complet nefericit făcând banii aia și că-ți toată viața. Măi, dar tu poți să-ți închipui, mă, nene, să stai în p***a mea 16 ore pe zi la muncă, da? Într-o formă sau alta, când nu stai toate 16 ore la birou. 10 ore la birou, cu 2 ore dus întors pe drum, cu cât ai mai plătit o factură, chiar dacă ești de acasă, tu tot muncești, de fapt, știi? Să stai așa toată viața, literalmente, toată viața, și după aia, într-o bună zi, poate o să și mori. Și ce dracu? Te uiți înapoi și zici, ce p***a am făcut cu viața asta? A, păi am făcut copilul. Păi puteam să nu-l fac, dracu. Mare căcat. Mai ales dacă te uiți, pentru că în contextul ăsta turbat, în care ești toată ziua la muncă, nu poți să ai copilul ca să poți să-i pui mâncare pe masă și să iei șosete și pijamale și whatever ce mai trebuie lui manuale la școală. Deci în tot contextul ăsta în care tu ești haosat și nu știi ce bla bla bla, nici copilul ăla nu-i fericit. Adică nici copilul ăla nu are neapărat parte de creșterea pe care ai fi tu în stare să-i o dai cu adevărat, aia desăvârșită, whatever, știi? Și practic n-am făcut nimica. Am pur și simplu am făcut un copil și l-am crescut ca așa vrea Cezar Ionașcu. Asta se întâmplă. El pleacă de la ideea că a face un copil e punctul maxim pe care îl poți atinge ca om, de aici restul sunt mici detalii, păi asta încerc să zic, pot să înțeleg, poate fi punctul maxim, cu siguranță, și poate fi o satisfacție foarte mare, dar dacă trebuie făcut cu orice preț, mai ales în contextul contemporan economic, da, cel mai probabil o să iasă un căcat, în felul în care l-am descris mai devreme, ca idee, câte ori e ok să muncească o persoană care are copii, dacă m-ai întrebat pe mine, având în vedere că să crești un copil, literalmente e un job. Sincer, adică chiar e. Cred că ai putea să-ți împarți ziua de muncă de 8 ore în 4 ore de muncă per se și 4 ore de muncă pentru copil, când vreau să zic asta, zic treburi casnice, în așa fel că să poți petrece timpul liber cu copilul într-un fel healthy. Și culmea, 4 ore de muncă la corporație pe zi, da? 4 ore de dat mail-uri și stat în ședințe, mai mult decât suficient. Literalmente mai mult decât suficient. Literalmente sunt oameni în ziua de azi care stau 8 ore la muncă, dar din ele muncesc doar 4 și celelalte 4 stau degeaba pe acolo, beau cafele și whatever, ca să se bucure de niște timp cât de cât liber departe de familie. Ăsta e halul în care trăim. Și suntem ok cu asta cumva, nu știu cum. Și oameni ca Cezar Ionașcu o să ne spună că e bine că suntem ok cu asta și dacă nu suntem ok cu asta ar trebui să fim. Păi ori muncești, cum ziceai, 16 ore, ori doar 4. Deci, fii atent. Tu stai 8 ore la birou, da? Dar din ele muncești doar 4. Celelalte 4 ești în expectativă. Ceea ce ai să râzi, dar e un soi de muncă, știi? Adică poți să folosești într-adevăr timpul ăla ca să stai pe Reddit și nu știu ce, dar în esență ești în expectativă. E timpul tău care ți este închiriat.
știi? E doar că uneori nu e așa, mai ai ocazia să mai faci câte un alta. Peste asta se adaugă faptul că tu trebuie să ajungi la birou și să pleci după aia acasă. De cele mai multe ori în trafic. Și asta e în orice oraș mare. Deci nu e că e București sau că whatever. Oriunde te duce, că iei metrou sau whatever, dar e timp în plus. Ce încerc să zic este că doar prin obligou ăsta, prin imperativul ăsta de a sta 8 ore într-un spațiu la birou, în jurul chestia asta sunt tot felul de implicații care îți mănâncă foarte mult timp. Mă rog, 16 ore e și o exagerare, bineînțeles. E o exagerare, dar asta include teoretic și overtime pe care mulți oameni îl bagă și include inclusiv, aș putea spune, timpul pe care îl petreci ca să-ți gândești facturile, să-ți iei una alta, să nu știu ce, să te gândești la ce faci cu banii tăi, pentru că nu e așa, tu poți să pui bani deoparte, dar dacă îi ții în bancă, vine o inflație ca acum și se devalorizează și e ținut în bancă degeaba. E o constantă bătaie de cap de cum să faci ca să trăiești fără griji la bătrânețe. Și eu cred că îți ia foarte mult timp din viață. Cum e o societate fără bani, eu cred că ar fi super. Mi-ar plăcea mult. Societate bazată pe drip. A văzut potențialul femeia și a zis ieși de acolo. Și cum a făcut? Că nu a fost o chestie de asta. Iubirea, plutim. Nu, mi-a dat pumn din gură. Nu la modul propriu, că n-are cum. Poftim? Dar mi-a dat atâtea lovituri seci rusești încât să reacționez să scot tot ce am avut mai bun din mine. Ca să pun copiilor de mâncare pe masă. Și asta e logica vieții. Tu ca bărbat, dacă ești pus în fața situațiilor disperate, ultimative. Dar de ce trebuie să fii pus în fața unor situații disperate și ultimative, viața mea? Măi, Doamne, de ce... Ah, boala lui Jordan Peterson asta. De criză. Reacționezi sau ești mort. Deci ori reacționezi, ori ești mort, tare ia o vorbă, împingi până împinge înapoi. Și m-am împins până am împins înapoi. Cum? Atingând resorturi pe care ea le-a simțit, le-a văzut, dar pe care eu... Nu credeai posibile. Nu că nu le credeam posibile, mai urât de atât. Știi care e apanajul unui om foarte inteligent? Știu eu care este apanajul unui om inteligent. Este să îți schimbi părerea în momentul în care afli informații noi pentru tine. Este literalmente atât de simplu. De atât. Știi care e apanajul unui om foarte inteligent? Da, știu. Puturoșenia, da. Ah, este puturoșenia. Bill Gates odată a spus că preferă să angajeze un om leneș pentru că omul leneș o să găsească o metodă de a-și automatiza munca. Oh, of, of, of. Băi, Cezar, nu știu, Cezar îmi pare genul de om care și-a format toată cultura și educația pe baza grupurilor de boomeri de pe Facebook. E literalmente un om care, gen, stă pe grupuri de QAnon. Asta e toată cultura și educația lui, sincer. Mi s-a întâmplat o chestie acum câteva zile. Mm. Am cunoscut o femeie, țineam în brațe și a început să plângă. Mm. Așa fac femeile, guys! Așa-s femeile astea! Bă, încep să cred sincer că orice bărbat care îți povestește cum era cu o femeie și după ce au făcut dragoste a început să plângă, e un bărbat care gen te minte că vrea să crezi că nu știu, așa încep să cred, să-mi bap. Am auzit de prea multe ori chestia asta. Și întotdeauna de la bărbați nesiguri pe ei, care cred că dacă nu eu o să mă uit la ei și o să le zic că ce ratat ești că nu sau whatever. I-a spus, nu te mai minți și ai mai multă încredere în tine. Ia ți-a zis ție așa? Plângând. Atenție, plângând. Îmi place cum oamenii ăștia cumva mi se pare că fetișizează femeile într-un fel complet nerezonabil, știi? Adică ce e femeia? Femeia, domnule, e o făptură diafanomitică aproape. E cum a descris băiatul ăsta acum că a prins aia să-i zică lui că să aibă încredere în el, parcă era, nene, o nimfă de-asta, de nu știu ce care gen, știi? Ea vine și te face să fii, nu știu cum. Ok, guys, putem pur și simplu să fim cu toții propria noastră persoană? La nivel personal mă refer, da? Fiecare să fie propria lui persoană. Sigur, putem să interacționăm între noi, putem să ne ajutăm unii pe alții, putem să... Dar nu mi se pare normal să creezi așteptarea, da? Ca să se întâmplă, știi, în contextul ăsta. Creează așteptarea ca, domnule, femeia să fie catalistul tău. Nu, femeia nu trebuie să fie catalistul tău. Femeia nu trebuie să fie... Este un căcat. Tu ești tu și ea e ea. Și fiecare e propria lui persoană. De ce? Nu ți se pare normal așa? Ce p***a? Femeile nu îți dau o palmă peste față. Îți dau un univers șocan peste față. Ia tot universul. Vă rog eu frumos, nu-mi dați cu universul peste cap. Vă rog eu frumos, că nu, n-am cerut așa ceva. Incredibil. Și printr-o vorbă, o femeie îți dă o palmă universală peste toată fața ta. Și există două reacții, sau trei, ca să le iau și pe cele din online, apropo de dialogul meu virtual cu Delia. Mm-hmm. Înjuri, îl înjuri pe cel care ți-a adus vestea. Sunt mii, i-am făcut celebri. Pe Insta Story i-am pus pe toți. Mi-a plăcut aia cu... Deci i-am luat pe toți cei bărbații civilizați, educați, împliniți din România, pensați, da? Toți, i-am luat pe toți și am publicat. Iată, femeile care înjură, dă mâlă, ca să nu zic altfel. Dă mâlă? A zis mâlă?
în loc de... Mi-e foarte greu să-l urmăresc pe omul ăsta, nu înțeleg unde vrea să ajungă. Fix asta este frumusețea. Acum, na, fiecare cu plăcerile lui la sfârșitul zilei, dar pe mine mă distrează de mor. Să aud un om delirând. Ori te mișcă ceea ce zic, în sensul în care te doare foarte tare acest subiect și aducătorul îi dăvești proaste să ia capul întotdeauna. De unde ești la curtea regelui Arthur? Pune dracu, ești cu aducătorul dăvești proaste. Hai să această palmă universală, caz la pământ și rămâi acolo și ești declarat mort pe tot restul vieții. Sunt cupluri care după 35-40 de ani de relație nu realizează că au murit acum 35-40 de ani. Merg în continuare, că copiii, că casa, că creditele. Știi cum ajung oamenii aia, măi Cezar? Știi cum ajung oamenii aia? Așa? Cum descrii tu mai devreme? Făcând copii doar că știu că trebuie să facă copii. Literalmente. Însurându-se sau căsătorindu-se doar știind că gen trebuie să anchi. Nivelul de lipsă de coerență, de a lega cauzal două chestii între ele, mi se pare absolut insane. Sau varianta ideală, man, nu știu ce faci. Îți stai o mână, îți rupi un umăr, nu mai spargi capul, nu mă interesează, ieși de acolo de unde ești. Și femeia la bărbat... E unul dintre cele patru subiecte care te mișcă. Frigul, foamea, frica și femeia. Doamne, cât urăsc. Ok, guys, știți probabil de la mine. Eu am o foarte mare problemă cu gândirea asta de boomer obosit. Că gen, fără durere și fără penurie, fără așa pe burta plină, știi? Sanchii, oamenii nu fac nimica. Urăsc din tot sufletul genul ăsta de gândire. Oamenii, în momentul în care se simt bine cu ei înșiși, se simt stabili, o să-și poată trăi viața până când vor muri natural, da? Fără să ducă lipsă de nimic. În momentul în care se simt respectați de către cei din jurul lor, în momentul în care se simt iubiți, în momentul în care se simt bine, acela este momentul când oamenii chiar își dau frâu liber creativității și forței lor de viață. Ăsta este adevărul și nu mă veți putea convinge niciodată de altceva. Mulțumesc! Doar astea patru elemente, Cezar, ce te motivează în viață? Patru F-uri. Four motherfucking F's. Ce dracu e rapper acum? Ce what the fuck? Doamne iartă-mă! N-am mai făcut asta niciodată, e complet nou. Ce l-a apucat? Măi Cezar, ce te-a apucat? Asta motivează un bărbat. Restul-s baliverne, filozofii. Când te-am văzut prima dată, nu te suportam. Și cum te-a convins? Scăzurit de 4 ani și ceva, în jurul meu majoritatea prietenilor fac copii, toți încep să se uite ciudat la mine și la iubita mea că noi nu prea vrem copii și considerăm că dacă e să facem copii e nevoie să-i oferim toate condițiile pentru a se dezvolta în societatea actuală bazată doar pe consum, deci ai nevoie de capital. Dar îmi înțeleg prietenii că au făcut copii, o presiune socială enormă, mai ales când te căsătorești. Da, așa e. Na, ce să zic. Asta nu e o decizie pe care o vei putea lua vreodată în cunoștință de cauză, pentru că n-ai cum să știi cum reacționezi și o să respect întotdeauna dreptul cuiva de a alege să nu facă copii. Pentru că, dar nu e o chestie de, adică nu vreau să zic că trebuie aplaudată la sau altul. Zic doar că trebuie respectat. Respectate alegerile tuturor. Fiecare ce vrea să aleagă, ar trebui să respecte. Și dacă, chiar, uite, încă o chestie în plus. Dacă face cineva copii ca prostul, eu cred că ar trebui ajutați oamenii aia. Și eu o să încerc să ajut oamenii aia dacă mi se cere ajutorul în acest sens. Pentru că cred că e important. Am copil, e frumos, dar nu recomand. Nici eu nu prea-și recomanda. Înțeleg. N-ai de unde să știi cum reacționezi tu ca om. Știi, de-aia zic că n-ai cum să anticipezi dacă o să fii mulțumit sau nu cu decizia ta. În momentul în care primii 2-3 ani e complet codependent. E complet 100% codependent și când zic asta, dacă nu stai cu el 10 minute, există riscul foarte real să se cace pe el și să moară. Și tu trebuie să trăiești cu stresul ăsta. 2 ani, constant. Bă, dar fără pauză, nene, că copilul ăla nu ia pauză. Literalmente fără pauză. Ok, bine, poate ai 2-3 ore seara să te uiți pe Netflix. Dar gen, știi? Adică n-ai de unde să știi cum ai reacționa la chestia asta. Unii oameni reacționează mai bine ca alții. Că lumea își aduce aminte de mine și din alte contexte, în care narațiunea a pornit tot dintr-un puseu ca ăsta. Un puseu ad hoc. Eu am în mine... A zis un puseu ad hoc? Ce trebuie că este un puseu ad hoc? Măi, ce literalmente zice numai căcaturi? Mine, ceva care se transmite, nu știu, de deasupra de undeva, sunt doar un om, o portavoce. A ceea ce cei foarte mulți nu pot vorbi. Le-am zis oamenilor să nu poarte bodniți, a trecut, s-a dus, nu mai a uitat lumea. Eu am fost primul care a zis... Ai fost primul? Să mor tu că ai fost primul. A fost primul din toată lumea. Cat oamenilor în mod precis că în insecuritate economică, securitate pe care trebuie să mi-o garanteze statul, eu nu mai trebuie să plătesc taxe și impozite la stat. No. Ok. E o chestie logică, sper că și-aduce lumea aminte. Nu mai trebuie să plătesc rate la bănci, pentru că
Banca nu mi-a demonstrat niciodată că are acte de proprietate asupra banilor. Am spus despre o antenă 5G pe care am transformat-o într-... Nu, te rog, încetează cu antena 5G. Ok, cu băncile, ok, interesant cu băncile, e singura chestie. Dar cu antena 5G trăiți ar ție, omule. O știre falsă, în mod voit. Și lumea a înțeles ăla cu 5G-ul. Nu, eu fără trus de presă, cățărându-mă pe un subiect al zilei, 5G-ul e radioactiv, nu și-au zis oamenii pe acolo. Eu am zis, asta e o antenă 5G, să nu știu ce. Și oamenii au mușcat. Măi, își face reclamă, dragi prieteni, noi proști că ne uităm. Mă rog, eu, că eu vă pun în... Dar literalmente, deci omul s-a gândit că gen s-a întâmplat tot scandalul, nu știu ce, știi? Și scoate acum un video, bam, să-și facă niște reclamă, că lumea o să fie foarte interesată. Dar ia să vedem cum i-a ieșit. Video postat acum 23 de ore, cât are? Aiuristic. Ei, las că ne uităm noi. Dar puțin au înțeles. Eu am fost cel care a spus nu vă perforați cu ser, niciodată. Și acum oamenii mor pe capete de la perforarea cu ser. Domnule Cezar Ionașcu, consider că această remarcă pe care ați făcut-o este incredibil de problematică și vă rog frumos să-mi prezentați o dovadă conform căreia oamenii vaccinați mor pe capete, așa cum spuneți dumneavoastră. Vă rog frumos să fiți responsabil pentru ce scoateți pe gură în spațiu public și să prezentați dovezi pentru astfel de declarații absolut șocante. Mi se pare o nesimțire cruntă de cel mai înalt nivel să spui tâmpenii de genul ăsta doar ca să pară că ești tu mai credibil. Ce dracu zice? În momentul când cineva, în culmea acestei sărbători a libertății multicolore, într-o țară creștină, am fost banat. Ce? Multicolore. Ce? Hai mai zi o dată. Mai zi o dată. În culmea acestei sărbători a libertății multicolore. Zic cu subiect și predicat dacă ești bărbat cu sânge în instalație, dragă Cezar. Zic cu subiect și predicat. Ce vrei să spui prin societatea multicoloră? Doamne iartă-mă, frate. Într-o țară creștină. Am fost banați acum două luni, trebuie să vorbim așa de... Într-o țară creștină, atenție. Înțelege cine are de înțeles? Înțelege cine are de înțeles? De ce ești laș, domnule Ionașcu? De ce ești așa laș? Această sărbătoare oripilantă a multicoloritului uman, vine cineva de notorietate pe care mama personajului o califică ca adolescentă care vorbește la copii la 40 de ani și spune felicit pe cei care nu vor să facă copii, cu narațiunea din urmă nu face copii decât atunci când ai bani, n-am cum decât să explodez. Nu e o chestie pregătită, Cezar, ți-ai făcut publicitate pe spatele vedetei. Dar nu mă interesează publicul ei. Literalmente te interesează publicitatea aia. Bă, coaie. Bă, până și eu zic că încerc să pop-off cu câte un subiect de genul ăsta. Până și eu zic chestiile astea. Normal în p***a mea. Normal că folosești astea ca să încerci să... Adică, hai să fim o leacă adulți. Se vede. Taci, măi, Dalin. Dragi prieteni, orice creator de conținut... Când postează ceva, încearcă să vă atragă atenția cu acel lucru. Nu știu ce dracu zic tot oamenii de cloud chasing și nu știu ce. Literalmente, asta e un prerequisit în a fi persoană publică. Mamă, chiar credeam că ești altfel. Cum să educ un om care vrea doar 200 de cuvinte în mod repetat, în vocabular? Cum să vreau în viața mea un om care se duce să uite la concert organizate de primării gratis? Literalmente toată muzica din lume, ce melodii... Măi, ce asculti ăsta? A, omul ăsta ascultă numai psihotrop. Ce dracu zice acolo? Normal. Câte cuvinte sunt în melodiile lui Bruce Springsteen sau ce dracu îi place lui ăsta? Ce te-a făcut să reacționezi atât de dur? Copiii mei cresc în lumea aceasta, în care cineva de notoritate publică spune vă felicit pe cei care nu vreți să faceți copii. Deci eu trebuie să dau explicații copiilor mei dacă e corect sau nu să fac... Ce l-a deranjat că trebuie să-și educe copilul? Guys, gândiți-vă foarte bine la ce faceți și spuneți pe lumea asta, pentru că niște părinți undeva acolo o să trebuiască să le explice copiilor lor ce faceți și ce spuneți. Dragi prieteni, deci mare grijă, da? Trebuie să ne condiționăm, pentru că oamenii ăștia trebuie... Eu cum le explic la copilul meu că-s doi bărbați care se iubesc? Cum îi explic? La fel cum îi explici orice căcat pe care îl explici. Ce mare chestie. Doamne, incredibil, bă, nene. Ha, bă, Cezar, zi sincer că ți-e ciudă că alți oameni sunt fericiți fără copii. Zi că ți-e ciudă. Zi tine că ți-e ciudă, că e clar că despre asta e vorba. Ce mare chestie. Dacă zice Cezar că e ciudă și e asumat cu chestia asta, mi se pare 100% cinstit. 110% este cinstit și pot să respect acest sentiment. Chiar pot să-l respect și să-l înțeleg. Dar nu-mi zi, man, te rog eu frumos, nu-mi zi că nu știi cum să-i explici copilului tău. Că nu e, chiar nu e mare.
mare căcat. Cum explici copilului tău care sunt literele alfabetului? Poate n-ar trebui să existe alfabetul, că acum tu trebuie să explici copilului tău alfabetul? Poate n-ar trebui să existe tabla mulțirii, că acum trebuie să o explici tu copilului tău? Ce dracu zici acolo? Dacă e corect sau nu să facă copii. Deci obosesc. Obosesc ce? Explicând o chestie ineptă. Că de acest lucru m-am luat. Nu de alegerea femeii. Dacă... Ok, cum îi explici copilului tău, dragă Cezar, că democrația este un mit? Cum îi explici? Măi, dar nu de asta ai făcut copii, adică nu e unul din motive, ca să zic așa? Bucuria și plăcerea de a împărtăși cunoașterea pe care tu ai acumulat-o în viața ta unui alt om, în așa fel încât să-i dai un head start în viață? Față de tine, nu față de alții. Dar înțelegi ce vreau să spun. Cum explic copiilor mei că capitalismul se răspândește, da? Cum explic copilului meu că Ian și Asteca nu vor mai fi împreună niciodată? A, da mă, scuze, așa e, el a făcut copii, așa i-a zis nevastă sa. A, păi atunci nașpa, bă, Cezar, nașpa de tine. Fiecare e liber să aleagă ce vrea. Atenție, dacă știe ce trebuie să aleagă în baza antrenamentului specific. Dar oamenii aleg pentru că li se sugerează, pentru că li se induce. Că aici acum e supărarea mare. Avocatul diavolului, dar de unde știi tu care e alegerea corectă? Alegerea corectă e curățenia și lumina. Ce înseamnă asta? Băi, ce înseamnă? Uite, asta e exact ce vă ziceam. Argumente de oameni conservatori. Argumente de conservatori. Ce înseamnă? Păi, înseamnă... e lumina. Ce înseamnă asta, drag prieten? Ce vrei să spui prin asta? Că nu înțelege nimeni. Și știi care e chestia? Știi ce fac ăștia când îi întrebi? Bă, ce vrei să spui prin curățenie și lumină? Întotdeauna te gaslightuiesc. Niciodată nu-ți zic. Întotdeauna zic, păi, dacă trebuie să-ți explic, e grav. Înseamnă ce vrei tu să însemne, drag Cezar? Ce-ți convine ție să însemne în funcție de situație? Noi ce am exersat cel mai tare sunt celulele. Gândește bine, și la tine și la mine. Copii, nepoți ai comunismului. Tot ce am exersat de la bunici, părinți, noi sunt celulele, cilii, prin care noi receptăm întunericul, răutatea, pisma, frica, groaza, facturile, energie, pandemie. Și dacă vine ceva frumos în viață, copilul, ceva pur, dumnezeesc, noi ce facem? Copilul, factul, griji, scutece, cheltuială. Noi nici măcar nu mai avem celulele prin care să receptăm frumosul. Nu știu cum o să plătesc gazul luna asta, dar uitați cât frumos e pe lumea asta. Nu mai am bani de chirie, i-am dat pe toți la creșă, dar câtă frumusețe e pe lumea asta totuși, dincolo de acest aspect nefericit din viața mea. Nu le mai avem la noi. Se reduse la nivel infinitezimal. Ele există, dar nu le-am exersat. Cele mai mari celule din corpul nostru, care captează la nivel conștient, deci atenția noastră, toată e dusă spre întuneric. Dovada faptului acestei viralizări. S-a vorbit, vezi, Doamne, despre ceva urât. Toți au explodat. A ieșit, de fapt, ce a făcut? Oksana a explicat foarte frumos. Eu n-am făcut nimic împotriva femeii sau... Nu, eu am spart o bubă plină cu puroi. Am înțepat cu una și a explodat puroiul. Cine anume e puroiul care a explodat? N-am înțeles precis, scuză-mă. Ci că era niște puroi, dar nu știu exact. Adică e o alegorie cu puroiul ăsta, dar nu știu exact cine e puroiul în toată ecuația asta. A explodat puroiul. Ce am constatat? Că femeile urăsc bărbații. Da, corect, da. De ce? Hai să vedem. Pentru neputința lor. El nu știe. Dragă Cezar. Bărbații ca tine sunt motivul pentru care femeile urăsc bărbați. Bărbații care consideră femeile niște mașinării de făcut copii, ca și când, domnule, e datoria ta să scoți 5 copii. Nu, am înțeles, a vrut Oksana, dar tot asta comunici ca și când asta e norma și așa e normal. Nu e așa? Și spui, practic, orice femeie ar trebui să facă 5 copii. Orice femeie și orice bărbat, că îi faci împreună. Nu, că am înțeles. Îi fac împreună, nu e nene. E un efort comun. Deci astfel de păreri de-ale tale fac ca femeile să urască copii. Copiii, bărbații, scuze. Și copiii, asta da. S-a întâmplat, a ieșit la iveală puroiul. Tot aia. Mesajul nu era pentru Delia, împotriva Delia, împotriva alegerii femeii sau cum... Literalmente i-ai zis Delia că e mai puțin femeie. Delia, azi, ești mai puțin femeie. Deci cum poți să vii în fața unor oameni acum să zici că nu era împotriva Delia? Fix asta era, nu? S-a manifestat, nu, mesajul era pentru bărbați. Wake the fuck up! Răspunsul vedetei. Bășcălia, mă. Ce poate să zică, măi, omule? Atâta se poate. Bășcălia, luatul la mișto. Ca stare naturală a lucrurilor. Știu și eu. Și bancuri, și bășcălie, și nu știu, dar a devenit o relație. Doamne, aș plăti bani să aud un banc de la Cezar Ionașcu. Aș plăti o căciură de bani. Ce banc poate să zică să mor? Are numai bancuri cu ruși. Religie. Cumva n-avea cum să reacționeze altfel. Bine, reacționează. Că te legitima și mai tare, teoretic, schimbarea de
Știi ce zic? Nu caut legitimare, că nu mă interesează. Știu cine sunt, de ce sunt, unde sunt. Măi, Cezar, literalmente ți-a zis cineva, am crezut că ai pățit ceva zâna mea. De ce sar de cur în sus așa? Like a snowflake. De ce sar așa de cur în sus? Că nu ți-a zis nimica. Literalmente nu ți-a zis nimica. A făcut o bășcălie, da. Dar ce? Adică ce? Care e problema? Ce să mai zic? Mi se pare că ai explicat absolut tot și cum trebuia explicat. Măi, este cursantul lui. Măi, ăsta a fost în tabăra de dat cu palme peste coaie Cezar Ionașcu. Și noi am dezvoltat un program care în varianta lui 1.0, foamea, această platformă, tocmai informații sau cunoaștere de genul acțiunii iminente. Măi, ăsta ne vinde facultatea lui... Încă vin vremurile care vin. Multă lume a trăit bucata de pandemie însingurată. N-a fost ok. Să trăiești o pandemie singur închis în casă, aparte că te îngrași sau ajungi la depresie, Mine e foarte urât. Da. De-aia mizez eu pe ideea de cuplu consolidat, păr de brigăzi, de triburi. Neandertalianule, de trib. Eu omul din peșteră care spune femeii ce să facă. Man, Oxana, ca să o lămurim o dată pentru una, soția mea, mama copiilor mei, este tank rusesc. Bun, ok, șmecher. Ea când a venit în viața mea, ea nu m-a somat cu un foc de armă, cu două, ea a pus afetul de tunțeavă, vârful, da? Mi-a pus-o în față și a tras. A zis, sunt însărcinat. Păi ce exprimare asta, mă, nene? Doamne, cât urăsc, dar nu-i normal. Dacă soția ta îți bagă țeava de la tank în față și trage, men, nu știu, divorțează, sincer, adică nu-i normal. Știu că ești bărbat puternic, că nu știu ce, dar nu învață poziții de sex de pe World of Tanks. Am făcut această platformă de educație pentru cei tineri mai ales. Și varianta 1.0, noi am făcut un program de affiliate, adică... Ce, affiliate marketing? Ne-a zis de affiliate marketing și a făcut un MLM? Își face multilevel marketing la tabăra de dat cu palme peste coaie sub cascadă la Fălticeni? Nu, refuz. Stai. Pentru cei tineri mai ales. Și varianta 1.0, noi am făcut un program de affiliate, adică ce mi se pare firesc pentru aceste vremuri, unul din aspectele foarte relevante. Eu fac bani, tu faci bani. 50-50. A, păi e simplu. Păi ce frumos, bă, frate. Aproape că sună chiar prea frumos ca să fie adevărat, ai putea spune. Bă, cu aia se vede că suntem într-o criză, într-o recesiune, bă, nene. Literalmente se vede că suntem într-o recesiune, dragi prieteni. Asta se întâmplă. Apare iar Caritas, apare, știi? Andrew Tate, mea. Ascultăm iară Minimal pe la plaje. That's what's happening. Nu, dar e gen, e clar că gen și-a luat inspirație de la Andrew Tate în perioada asta. Ce mele mea are, cine vinde? Hai că ne uităm imediat. Stai să vorbească și după aia ne uităm. Că nu, că mă interesează mult. Am încasat ceva. Nu contează cât ce și am împărțit 50-50. Și tu ai zis, Cezar, e prima dată de când ne știm și noi ne știm de ani de zile când sunt mulțumit sau mi se pare echitabil. Este una dintre imensele forme de a produce bani. Câte 2, câte 4, câte 6, câte 8. Tu mi-ai explicat, pentru că n-am știut că sunt din generația născută în secolul trecut, ce înseamnă affiliate. Și am făcut acest program de affiliate. În momentul când oamenii... Da, i-a explicat această persoană, cu siguranță n-a văzut la Andrew Tate și la Cristian Chifoi și la... Și n-a văzut că, practic, așa face lumea bani pe internet în ziua de azi. Platforma Foamea n-au făcut acțiune, dându-le mură în gură. Am zis, nu mai facem niciun affiliate. Am dat drumul la varianta 2.0 acum o lună și jumătate. Și oamenii au început să facă acțiune, pentru că a urmat un proces mult mai la care noi doi am lucrat ca și conținut. De aceea, am voie să recalific, am voie să mă răzgândesc, da? Putem să anunțăm public că dăm drumul la affiliate pentru Foamea. Și acesta nu e un mesaj publicitar, acesta e un mesaj despre a face foamea, despre a face bani, jumătate-jumătate, cu Cezar și cu Dan Dobre. Pentru că m-am săturat de filozofii. Ai zis foarte bine, m-am săturat de filozofii. Când am făcut prima dată anunțul ăsta acum... Cum adică ai zis foarte bine? Literalmente doar filozofie emite acest om. Bă, mă simt foarte ciudat. Poate sunt un pic... Mai avut un podcast. Prea optimist, dar eu cred că în prima lună ei vor face mai mulți bani decât costul lunar al abonamentului. Dar eu asta vreau. Aveam emoții. Nu știam dacă o să meargă, dacă nu o să meargă. Au, de mai mult timp, mă, nene, dă să văd asta. Cum se cheamă aia? Foamea? Ia vezi, nene. Află secretele care te pot îmbogăți într-o lume speriată de sărăcie. Te-ai săturat să lucrezi pentru stat sau un corporat? Ok. Ți-ai dorit ce câștigi, strategii, ce pierzi, oportunități. Bun. 350 de lei pe lună. 350 de lei pe lună ca să ce? Deci, gata, nu mai plătești odată, îți faci un abonament.
că asta e economia în care trăim acum. Deci să lucrezi pentru stat, deci te-ai săturat să lucrezi pentru stat, să depinzi mereu de alții atunci când vine vorba de bani sau de timpul tău liber, să nu poți oferi familiei tale viața pe care o merită, să stai departe viața pe care o merită, familia ta altele nu o merită. Mă rog, în fine, așa, da, dacă ți-ai dori să descoperi adevăratul, nu știu ce câștigi, așa. Strategii clare și practice care prin care vei crește financiar de pe o zi pe alta. Încrederea în tine că poți câștiga și gestiona sume considerabile. O gândire corectă despre cum se fac banii în lumea nouă, adică prin programe de affiliate. Undița care te va ajuta să pescuiești toată viața. Ei, cum a zis Confucius, dragi prieteni. Măi, așa din general, nu vă supărați. Măi, deci, măi, așa identifici o țeapă. Literalmente n-a zis nimic, a zis chestii în general. Știi, cele mai generale lucruri. Ce pierzi? A, și zici ce pierzi? E ca aia la Booking, să te incentivizeze să cumperi, știi? Se mai uită încă 3 oameni la acest apartament, această garsonieră de 10 metri pătrați la periferia Barcelonei, se mai uită încă 5 oameni la ea. Cumpără acum. Ce pierzi? Ia, ce pierd? Pierd oportunitatea de a-ți cunoaște adevăratul potențial în creșterea ta financiară. Vai, șansa de a dobândi libertatea financiară la care nici nu ai visat. Măi, omule, pe ce planetă crezi că trăim? Ce libertate financiară? Că nu există. Până și Jeff Bezos se gândește de unde să mai facă niște bani. Literalmente nu există libertate financiară. Metodele unice și de succes testate pe sute de oameni. Conștientizarea punctelor slabe și schimbarea orientării în făcutul banilor. Concluzia la care am ajuns, că nu mai pot să mă uit la video. Trebuie să facem copii, pentru că doar făcând copii putem fi puși în situații tensionate care ne vor împinge către a fi mai buni într-o a face bani. Doar făcând copii, Cezar Ionașcu ar fi putut să creeze aceste cursuri care literalmente nu impactează în niciun fel viața nimănui. Copilul a făcut ca cursul acesta să fie posibil. For the record, omul care vorbește i-a editat videoclipul. M-am gândit că e angajatului sau cursantului sau ceva de genul ăsta. Tipul din stânga, neironic, e cuparul lui Ionașcu. And also fun fact, același băiat a încercat să-l înlocuiască pe Dan Diaconescu. No, du-te de aici. Eu credeam neironic că este un om care a făcut parte la rândul lui din tabăra de dat cu palme peste coaie în apă rece, Cezar Ionașcu de la Breaza. Salutare, domnule Diaconescu, Dan aici, Dobre, Dede. Aruncați un ochi peste profilul meu, ce am făcut în campanie, ce am făcut cu celelalte clipuri și hai să vedem dacă putem colabora. Mulțumesc. Dan Dobre pentru... bă, el s-a gândit, bă, inițialele mele care-s? Dede. Păi, sta mă, nene, că mă duc eu. Are 23 de ani și candidează la primăria Alexandria. Dan Dobre, bă, treziți-vă, vă rog eu mult, treziți-vă. Damn, ce slogan electoral puternic. S-a săturat să vadă că nu se întâmplă nimic. Ca aceia care trebuie să fie în slujba noastră ne fură și își văd interesul. S-a săturat ca prietenii și membrii familiei să fie plecați printre străini, pentru că aici este greu. S-a săturat să vadă cum oamenii se vând pe nimic, pentru că nu înțeleg și nu știu cât de valoroși sunt și potențialul pe care l-au și s-a hotărât să fie candidat la primăria Alexandria. Dan Dobre este un tânăr de 23 de ani din Alexandria care a studiat la București și vrea să se întoarcă acasă. Băi, literalmente câți kilometri sunt între Alexandria și București? Sunt mai mult de 150 de kilometri între Alexandria și București? Să se întoarcă acasă, când ar putea literalmente să facă naveta. Acest om este editat mai rabbit hole-ul. Hai să vorbim despre... You know what? Stai așa, stai că intrăm. De exemplu, mie nu mi-a plăcut școala deloc. Încă din clasa 1 nu voiam să-mi scriu temele. Nu înțelegeam conceptul de scris tema. De ce trebuie să scriu chestia asta? Nu vreau, nu îmi place. Ok, same actually. Wow, omul ăsta, he really tells it like it is. În loc să citești aia, vezi clipul pentru promovare ca primar. Corect, bravo. Numele meu este Dan Dobre și sunt candidat independent, adică fără partid. E un fel de Remus Cernea, basically. Întors în București, am învățat cum să le vorbesc cu oameni. Nu, man, staff! Of, săracu... Mai bine mergea dracu la Omega Man decât la Man Staff. Holy shit. Ok, frumos, frumos, dar vreau să știu ce are de zis de feminism și LGBTQ în România. Feminism, aha, și ipocrizie. Sunteți pregătiți? Pentru că eu presimt că o să enervez foarte, foarte multă lume. Istoria umană este simplă. Lucrurile erau extraordinar de urâte înainte de 1895. Viața de atunci era grea, frate. Dar în ultimii 150 de ani s-a produs un miracol economic. Mm-hmm. Iar motivul care a stat la... E capitalismul. Baza acestui miracol. E piața liberă. Nu
e revoluția industrială. Nu, revoluția industrială fusese mai devreme. Ce poate să ne zică el oare? Biserica, nu. A fost creșterea populației. A, creșterea populației, guys. De ce zic toate lucrurile astea? Pentru că aceste mișcări au ca unic scop depopulare. Feminismul și... E singurul scop, e depopularea. Bărbații au fost privilegiați în trecut, în societate, încă de la începutul vremurilor, și femeile au fost asuprite mereu. O să ne zică că nu e adevărat. Acum femeile nu au aceleași drepturi și trebuie să distrugem patriarhatul. Aha. În primul rând, toată lumea era asuprită în trecut. Așa și? Mai, dar e așa de greu să înțelegi că poate unii erau mai asupriți ca alții. Ca idee. Poate erai asuprit că gen munceai la fabrică tuși cu fitul de 7 ani, dar erai asuprit mai rău că nu aveai nici măcar ocazia să muncești la fabrică cu fitul, sau nu aveai ocazia să votezi, sau nu aveai ocazia să conduci o mașină sau o căruță sau whatever, nu aveai nimic ca femeie. Sau poate erai și mai asuprit, poate erai sclav în perioada respectivă și erai și mai asuprit. Există nivele, drag prieten. Știu că nu îți place să crezi, dar ele există. Hai să luăm cu început. Bărbații erau așa privilegiați. Care naiba bărbații? Cu exactitate. Hai să mergem jos de tot la... Tu și cu mine. Noi doi, drag prieten, noi suntem aia. Țărână, să vedem. Țăranii iobagi care arau pământul, cavalerii care apărau comunitățile feudale, regii poate? Bărbații mergeau constant la război, valuri peste valuri de boli, da. Nimeni nu avea de ajuns de mâncat și ce facem noi acum? Ne certăm între noi dacă bărbații sau femeile au fost mai rău? Nu, tu... Sunt de acord, e stupid să punem problema așa și să ne certăm între noi pe asta, dar din păcate, anumiți oameni ca tine ne forțează să avem discuția asta. Ce putem să facem? Bă, nene, dar niciodată n-am înțeles. Literalmente, bă, dar nu, tu nu vezi, chiar așa, nu vezi în p***a mea. Gândește că ești femeie, te apucă pofta de dulce la 3 dimineața, n-ai nimic dulce în casă și trebuie să duci pe la magazin. Tot așa ca concept. Adică ce treacă e așa de complicat? De ce ne certăm pe chestia asta? Sunt de acord, n-ar trebui să ne certăm. Dar de ce trebuie să avem discuția asta absolut brain dead de fiecare dată? O săraci de ei cu stresul războiului? Nu, vezi că războiul chiar e un stres. Dar să folosești asta ca să discreditezi mișcarea feministă este un act de maximă jegoșenie, da? Deci nu, faptul că bărbații merg la război și în general ideea de a merge la război e ceva absolut oribil. Scuze, dar chiar e ceva absolut oribil. Te sfătuiesc când simți că ai putere pentru așa ceva, să te duci să te uiți la soldații shell-shocked de după primul sau al doilea război mondial, că cu aia există footage. Doar așa, ca idee. Sau să asculți mărturii ale oamenilor care au fost în războiul din Vietnam, în partea Americii. Că și pe alea le mai găsești. Sunt filme întregi făcute despre chestia asta. Deci nu, aia chiar e ceva groaznic. Nu vă acum. Dacă distrugem patriarhatul, distrugem și ideea de război. Da, bine ar fi. Doamne ajută. Bărbații au ajutat la creșterea copiilor. Unde? Ce? Da, what? Istoric sau cum adică au ajutat? Știi cât de rar este acest lucru printre mamifere? E aproape de negăsit. Și pare că au făcut o treabă destul de bună, dacă mă întreb pe mine. Unde, nene, te rog eu frumos, arată-mi statistica sau la ce dracu te referi? Au ajutat, ok, au ajutat 3 bărbați. Pe lumea asta au ajutat și ei, da, ok, poate, ok. Și asta înseamnă că asta e regula? What the fuck do you mean? La vânat se referă? Au ajutat că gen, au ajutat creșterea copiilor, că gen mergeau la muncă și puneau mâncare pe masă. Ceea ce nu zic, adică da, e respectabil, dar nu putem să nu admitem că există cultural vorbind, un stereotip conform curia tine, tu ca bărbat nu stai tu să îi bagi la lingurița în gură, să îl ștergi la cursă, că ești bărbat, nu ești femeie. Asta e treaba de femeie. Și este de ajuns să spunem că hoes mad. No, am, ok, ați înțeles, da? Cine arăți aici, măi, omule? Ce dracu ne arăți aici? Nu ți-ar fi rușine să-ți fie? Îmi vine să-mi jur foarte tare, dragi prieteni, și mă chinui foarte tare să nu o fac ca să nu fiu dat în judecată. Deci, bear with me, vine și comentariul imediat, dar lăsați-mi un pic să mă calmez. Cine arată? Liberals getting owned? Cine arată aici? Cine arăți, măi, nene? Ce-i asta? Da. Da ce? Ce mi-ai arătat aici? Că n-am înțeles nimica. Da ce? Ce? Ce văd? Civilizație, frate.
civilizație, frate. Da, așa e în America. E vina feminismului? Cu siguranță nu. Doamne, ce mă enervează. What's wrong, sir? You like killing babies? You love killing babies? Yeah, I fucking love killing babies. Și posesiune demonică. Singurul bărbat bazat din America în conversații cu un pro-lifer. Din acest loc de unde vine democrația, se cere public de către membrii ai Congresului să nu se asculte de decizia Curții Supreme să atace magistrații și să anuleze efectiv democrația. Ce democrație, că nebunesc! Guys, a fost atacată democrația! Ce democrație, te rog eu frumos? Unde a fost democrație? Ce, care te-a pus să votezi între Donald Trump și Hillary Clinton? Băi, ce zice acolo, mă, nene? Democrația a fost atacată, dragi prieteni. Democrație, că asta e în America acum. E democrație jet be jet. Super frumos, îmi place de mor în America. Mamă, ce m-am enervat să-mi bap. Așa mă chinui să nu... Mamă. Sunt niște femei cărora li se elimină niște drepturi și vine omul meu și zice, cine bună e aia că e nervoasă. Nu vreau să... Stai că ajungem. De ce? Pentru că PSD e de vină. Au și ei PSD-ul lor, dar deviez. Să revenim la subiectul. Cred că zice de democrație acum. Zice de Partidul Democrat. Absolut incredibil. LGBTQI+. Acum 2 săptămâni am fost într-un proiect european prin Erasmus Plus, pe LGBTQI+. Am aflat după că asta era tema proiectului. Înainte, aceste proiecte erau super mișto. Făceai schimburi de experiență cu alte țări, cunoșteai cultura, făceai activități interesante, chiar învățai lucruri, te deschidea la minte. Acum, Uniunea Europeană, că v-am zis că ne întoarcem și la Bruxelles, în exercițiul financiar 2021-2027, au 27 de miliarde de euro pentru proiecte prin Erasmus+. Auziți că e cu trigger warning, drag chat, aveți trigger warning pentru cel mai probabil homofobie extremă. Așa că be advised. Prioritate având cele pe LGBTQI+. De ce? Păi dacă asta cu feminismul nu prea merge, hai să-i spălăm pe creier de mici, să se iubească bărbați cu bărbați și femei cu femei. Măi, nene, măi, viața mea, măi... Îi spălăm pe creier de mici. Și să le punem în cap niște lucruri care îi face să fie complet pierduți și fără identitate. Care... Nu asta îi face să fie complet pierduți și fără identitate, drag prieten. Ceea ce face oamenii să fie complet pierduți și fără identitate sunt oamenii ca tine, sunt oamenii ca Cezar Ionașcu, genul ăsta de oameni care setează în p*** mea niște standarde absolut imposibil de atins. Ideea că nu ești bărbat dacă nu faci 5 copii și 100 de flotări în fiecare dimineață nu este un obligo rezonabil la care ar trebui să accedem cu toți. Măi, mi se pare absolut fantastic, gen, întotdeauna oamenii ăștia o să vă vorbească despre, nu despre cum să ne asigurăm, da, de libertățile fiecăruia, deci nimica cu adevărat eliberator, niciodată nu o să vorbească ceva cu adevărat eliberator, întotdeauna o să vorbească despre căcaturi coercitive, întotdeauna o să fie de fapt lucruri coercitive, acești oameni care vă vorbesc despre libertate, democrație, căcat, pișat, hoz, nu știu ce. Oamenii ăștia, de fapt, întotdeauna o să vă vorbească despre coerciție. O să vorbească despre, domnule, trebuie să asculți de autoritatea statului sau al corporațiilor, trebuie să asculți de ce zic investitorii despre ce înseamnă să fii bogat și cum să ajungi așa. O să zică cum să faci ca să agăți cât mai multe femei, etc., etc. Reducerea populației are legătură cu controlul. Cât sunt mai puțini, cu atât sunt mai ușor controlabil. Încep să sun ca și cum aș fi conspiraționist. Vă dați seama că am fost oaia neagră în acel proiect, deoarece puneam întrebări. Poate chiar mi s-a zis la un moment dat că nu e bine să punem întrebări, deoarece duce la discordie. Scopul proiectului este acceptarea, incluziunea, etc. Chestiile astea frumoase cu moralitatea și virtuozitatea dusă la rangul... Refuz să cred că ți-a zis cineva vreodată să nu pui întrebări referitor la whatever, drepturile comunității LGBTQIA+. Refuz să cred că ți-a zis cineva vreodată, hai nu pune întrebări. Adică pentru oricine care a interacționat, da, cu ONG-uri de genul ăsta, cu în general activiști de genul ăsta, sincer, nu cred că există genul ăsta de cenzură, să zic așa. De armă împotriva logicii. Vezi tu, Dane, depinde mult și de ce întrebări pui. Da, și asta, plus asta. Că vine vorba de logică, în timpul unei activități am avut de studiat unul dintre steagurile lor, pentru că au sute de steaguri, bineînțeles. Știi cine mai are sute de steaguri? Echipele de fotbal. Dar acolo e ok, acolo nu mai e cringe. Cumva, când echipele de fotbal au steaguri sau whatever logo-uri și embleme, acolo nu mai e o problemă. Dar dacă niște oameni, niște minorități sexuale vor să aibă steaguri, man, e cam cringe, nu te supăra. Steagul agender. Așa că am citit definiția. Definiție care zice ceva la început, iar apoi la final șterge tot ce a zis la început. Fine.
Am întrebat apoi, ce înseamnă asta efectiv? Și a spus că se identifică ca fiind nici bărbați, nici femeie. Și eu zic, stai puțin, n-ai cum să te identifici ca nu fiind ceva. Trebuie să fie ceva. Măi, dacă nu înțelegi tu, asta înseamnă că trebuie să negi experiența umană a altcuiva? Dacă nu înțelegi tu principiul. Nu bărbat, nu femeie. Poate liderul suprem de pe Marte. Dar nu poți să te identifici ca nimic pentru că nu este identificabil. Înțelegeți nivelul de aberație? Lumea... Am ce dă răpă. Doamne, ce mai vei. Ok, bun. A, să facem și de la... Hei, ți-a plăcut acest video? Lasă-mi un like...